Hei, salutare toată lumea, sunt Andrei și bine v-am găsit la un episod de Hardcore. Astăzi voi incita pe Exit. Voi merge acum să vă arăt ce am făcut, afeca. Am pus geamurile, podul. Hai să vedem ce ne cade. L-a pus la upbringing, fortune 2, eficiență 5, upbringing 3. E foarte bun, după părerea mea. Trebuia un pic mai mult. Ce facem astăzi? Stați un pic.